ocazia să pășești pe străzile istorice ale orașului Sibiu, nu ai cum să ratezi catedrala evanghelică în stil gotic din Piața Huet, a cărui turn înalt te va întâmpina de la mare distanță. Catedrala evanghelică din Sibiu este una din clădirile reprezentative ale goticului din Transilvania. Este catedrala Bisericii Evanghelice de confesiune augustană din România și biserica parohială a Comunității Evanghelice din Sibiu. Construcția Catedralei Evanghelice din Sibiu a început în jurul anului 1380, în perioada medievală. Inițial, biserica a fost ridicată ca parte a eforturilor de consolidare și extindere a influenței Bisericii Evanghelice în regiune. În fața catedralei se află monumentul lui Gheorghe Daniel Toici din Sibiu, statuie de bronz care iese în evidență în ochii oricărui turist. Monumentul a fost realizat de sculptorul german Adolf von Dorn în anul 1899. Gheorghe Daniel Toici, născut 12 decembrie 1817 Sighișoara, decedat 2 iulie 1893 Sibiu, a fost un episcop evanghelic sas din Transilvania în secolul al XIX-lea. Și-a desfășurat activitatea ca dascăl, teolog, istoric și politician. Prin activitatea sa profesională, a încercat să păstreze integritatea culturală, economică și teritorială a sașilor din Transilvania, pe care a studiat-o de-a lungul anilor ca istoric. S-a opus cu vehemență în cea de-a doua jumătate a secolului al XIX-lea politicii de maghiarizare a învățământului și administrației, ordonate de guvernul de la Pesta. Ca preot a pus în aplicare reforma bisericească decisă pentru laicizarea bisericii, hotărâtă în 1861. A dezvoltat activitățile laice comunitare și a ocupat diferite funcții în conducerea Bisericii Evanghelice din Transilvania. A fost adeptul teologiei istorice, căutând contactul cu moștenirea lui Isus din Nazaret și încercând să înțeleagă drumul creștinismului în contextul istoric de până atunci. Interiorul Bisericii Evanghelice din Sibiu este la fel de impresionant și bogat în detalii ca și exteriorul său. Biserica păstrează elementele caracteristice ale arhitecturii gotice, cum ar fi arcadele înalte și ascuțite, coloanele frumos sculptate și vitraliile colorate. Aceste elemente conferă bisericii un aspect solemn și impresionant. Secolul XVII, Reforma protestantă. Perioada Reformei protestante a adus schimbări semnificative în practicile religioase și structura bisericii. Comunitatea evanghelică a adoptat principiile Reformei, iar Catedrala Evanghelică a devenit un centru important al acestei mișcări.
În contextul Marii Reforme protestante inițiate de Martin Luther în anul 1517, ritualurile tradiționale au fost revizuite pentru a reflecta noile învățături și principii. Reforma protestantă a promovat idei cheie, precum sola scriptura, doar scriptura, sola fide, doar prin credință, sola gratia, doar prin har, solus Christus, doar Hristos, și soli Deo Gloria, doar slava lui Dumnezeu. Reforma a subliniat importanța predicării și a studiului direct al Scripturii. Păstorii au devenit figura centrală în comunitate, iar predicile au căpătat o importanță majoră. Astfel, reforma protestantă a avut efecte majore în contextul transilvanean și mai ales în orașul Sibiu. Catedrala evanghelică din Sibiu a devenit un simbol al identității evanghelice în contextul reformei. A fost un centru de învățătură care a contribuit la consolidarea credinței reformate în rândul comunității evanghelice din Sibiu și din împrejurimi. A avut un impact semnificativ asupra modului în care oamenii trăiau și practicau credința lor. Pășind la ultimul etaj al turnului, privirea ți este vrăjită de imaginile originale pe care ți le oferă de deasupra orașului și amețită de înălțimea locului. Turnul este unul deosebit de înalt, numărând 73,34 metri, fiind al doilea turn ca înălțime din România. Atunci când l-au ridicat, constructorii doreau să construiască un turn înalt care să ajungă până la ceruri. Turnul este înconjurat de 4 turnulețe mai mici, poziționate la colțuri, semn că în Sibiu judecătorul avea drept de viață și de moarte asupra supușilor. În prezent, clădirea nu este doar un loc de închinare, biserica găzduind de asemenea și numeroase evenimente culturale, inclusiv concerte de muzică clasică, expoziții și multe altele. Este o destinație importantă pentru turiști și iubitori de istorie și arhitectură din Transilvania.